Deci continuăm cu schema de tratament. Spun ei aici cât mai multe legume și fructe leguminoase și rădăcinoase, verdețuri, 80% din alimentație, 20% de proveniență animală. Legumele de preferabil să fie mai închise la culoare, deci cele mai închise la culoare sunt mai sănătoase, se pare. Și care sunt cele mai închise la culoare? De exemplu, roșiile, castraveții, ridichile, ridichea neagră, vinetele, cartofii violeți, spun aici, brocoli, iarăși verde închis. Cartofii violeți eu nu prea i-am văzut prin comerț, dar iată că trebuie să-i consumăm. Cartofii violeți, da, varza roșie, iarăși închisă la culoare, sfecla roșie, iarăși închisă la culoare. Deci o recomandă. Și carne preferabil în ordinea calității, de bibilică, porc și pește roșu. Modul de preparare a alimentelor la grătar sau fierbere. Eu fac și la cuptor câteodată, da? În niciun caz prăjit în ulei. Recomandat este să se consume cartofi violeți, fierți sau copți. Iată, sunt foarte buni, foarte nutritivi. Fierți sau copți, ok. Interzis lactate de origine bovină și ovină, nu știu de ce. Aici chiar nu știu de ce, trebuie să mă informez mai mult în privința asta, de ce bovină și ovină interzise. Și recomandat este consumat lactate din capră. E mult mai sănătos. Interzis uleiul procesat din comerț, deci cel rafinat de floarea soarelui, ăla pe care îl folosim de când mă știu, nu e deloc sănătos. Zahărul, sarea normală, mezeluri procesate, dulciuri și sucuri procesate. Se pot consuma sucuri bio de culoare închisă, roșu spre negru. Absolut, total de acord. Zahărul se înlocuiește cu stevie. Da, eu mai consum miere din când în când, dar nu zilnic. Interzisă pâinea și alte produse asemănătoare din comerț. Total de acord. Pâinea o faceți acasă. Deci, iată, terapeuții noștri ne recomandă să facem pâinică cu mânuța noastră, curată, fără conservanți, numai din făină, apă și drojdie, fiindcă e cea mai bună și cea mai sănătoasă. Total de acord și să știți că eu chiar fac, când am timp, chiar fac lucrul ăsta. Cea din comerț conține foarte mulți aditivi alimentari. Da, corect, și așa este. Sunt de acord și am urmat sfatul ăsta de multe ori. Bine, mai cumpăr și din comerț când nu am timp sau nu am încotro. Dar apropo de asta, să știți că sunt brutării în care pâinea este de foarte bună calitate. Sunt brutării care se respectă și care fac pâine sănătoasă, fără aditivi, fără conservanți, doar din făină, apă și drojdie și eventual, probabil, îi mai pun un pic de ulei. Deci, nu chiar toată pâinea din comerț este sănătoasă, dar acum depinde și de unde o cumpărați. Deci aveți grijă de unde o cumpărați și ce calitate are pâinea. Și, bineînțeles, ne recomandă să o facem la noi în căsucă. Bun. Deci astea au fost sfaturile terapeuților, niște sfaturi extraordinar de bune. Nu oblig pe nimeni, dar cei care au problemele de sănătate